Care-i treaba? Aci Liblis și am vești bune, băieți. Am luat bacul, he, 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 he. Da, și vin destul de târziu cu știrea asta. Azi este marți, 8 septembrie, adică aproape o săptămână după ce au venit rezultatele. Dar și rezultatele au venit destul de greu. Dar oricum e bine să știu că am luat bacul cu 5,2 la matematică chiar și este chiar bine. La română și la biologie am 7,5 și media a ieșit până la urmă 6,73. Este ceva, sincer, și e chiar foarte bine. Așa pot să intru la facultate și până la urmă am decis să mă duc la facultate. Mai exact, mă duc la ASE, la facultatea de marketing. S-ar putea să fie destul de greu la ASE, dar am zis că, economia e o idee destul de bună. Adică am zis, de ce nu? De ce să nu mă duc acolo până la urmă? Așa că, până la urmă mă duc la economie, la facultatea de marketing sau, în caz că nu ajung la marketing, la turism. Mai trebuie doar câteva chestii ca să intru la facultate. Mai exact, câteva cereri acolo și chiar diploma de bac, pentru că nici acum n-a venit. Și e destul de mult să facă ăștia diploma la bac. Și acum sunt curios când vine, dar n-au anunțat nimic încă. Dar oricum la ASE se intră destul de ușor. Adică îți trebuie un eseu motivațional, cică, și eseu motivațional practic spui ce vrei să faci la facultate acolo și faptul că academia sau universitatea are un renume de prestigiu și astea, practic îi lingușești ca să poți să intri acolo. Nu este greu, dar și ăștia o să trebuiască să stea să citească toate hârtiile alea. Asta dacă au chef, exact cum și eu am chef să fac videoclipuri. Ia editatul, ia ceva timp, timp și chef și toate alea. Plus că am mai avut și câteva treburi în casă și de-aia a luat destul de mult. Și cam atât a fost cu vestea asta legat de BAC și de facultate. O fază amuzantă. Deci am fost cu un coleg după BAC la Carrefour. Ne-am luat de ronței, ne-am luat suc, ne-am luat de-astea. Când am ajuns la casă, colegul ăsta meu era atent la ce se întâmpla la casă. Eu eram în gândurile mele destul de spurcate, sincer. Iar colegul ăsta meu cică, vezi pe moșul, l-ai văzut pe moșul ăla cum a făcut. Iar eu nu eram atent, i-am zis că nu eram atent și el mi-a povestit acolo, cică, mi-a zis că, asta, deci caserița a zis, mai aveți 2 lei, iar moșul ăla cică, nu, chiar așa mi-a zis. Că moșul ăla era pe moarte, nu știu ce mai făcea. Deci femeia și mea l-a întrebat, mai aveți 2 lei? Moșul, a fost destul de amuzant chiar dacă n-am fost atent. Cam atât a fost și cu acest videoclip. Prea mai am multe de zis. Decât că o să trebuiască să mai postez. Chiar și când o să fiu la facultate, o să trebuiască să mai postez. Și eu o să postez, stați liniștiți. Mai am un videoclip făcut acum cu un gameplay. O să vină și ăla cât de curând posibil. Așa că mai puteți să așteptați un pic. Deci cam atât a fost cu acest videoclip. Sper că v-a plăcut. Eu am fost Liblis, mulțumesc de atenție acordată și ne vedem la următorul episod. Ciao! Deci că mai un pic fac instant transmission. Ia uite, acum dispar.